Repede. Sunt deputat în funcție, e primarul în funcție, președintele Consiliului Județean în funcție, nu sunt absolut votați. Da, este poza primarului. Dar este afișaj electoral. Rog, luați legea electorală și citiți și vedeți ce înseamnă afișaj electoral. Sunt un deputat în funcție, deputat de Jina, sunt deputat de Jina, că ne aflăm la Jina și vreau să vă bucurați din suflet la ceea ce vă poate oferi Jina și colegii numărul 6. Domnul Cazan, nu considerați că este ilegal ce ați făcut? Nu. Nu, și comparați cu acum 4 ani de zile când a fost cu totul o altă reclamă. Numai în margininați au pus... Am pus în localitățile unde sunt eu deputat, sunt deputat de Rot, sunt deputat de Timișca, sunt deputat de Jina, sunt deputat de colegii numărul 6 și apare doar primarul sau președintele Consiliului Județean, sunt oameni care suntem în funcție. Păi da, pentru că este președintele Consiliului Județean și primarul USL-ului. Este primar USL, nu este primar. Deci ceea ce ați spus dumneavoastră nu e campania electorală? Nu scrie nicăieri votați. Este primarul USL de Jina, este primarul USL de... 80% din conceptul grafic. Și alea erau bannere. Acum 4 ani? La ce vă referiți? La bannerele de campanie electorală. Nu, e cu tot alt concept. Deci ce fel de banner este acesta atunci? Este banner cu parlamentarul și cu primarul în funcție. Și atunci de ce le-a spus acum? De ce le-a spus? Ne-am pus mult mai devreme, dar nu l-ați văzut dumneavoastră. Nu. Domnul primar de la Poiana ne-a spus. Domnul primar nici nu știe, că nu le-a pus domnul primar de la Poiana, eu le-am pus. Deci este legal ceea ce ați făcut? Da, este absolut legal. Și aveți autorizație? Da. De la primărie? Nu, de la aviz de principiu de la electrică. Nu aveți nevoie și de la primărie? Nu, o parte sunt puse pe spațiu privat, cu acordul privat. Oamenilor, o să vedeți multe afișe care sunt puse pe spațiile oamenilor, cu acordul lor. Cele pe spațiu public. Nu, trebuie aviz de la electrica cine este proprietarul stâlpului. Unele sunt de la electrica, unele sunt private. Și unele sunt private. Și acestea vor rămâne și în timpul campaniei? Nu cred. Le schimbați? Nu, vor cădea în 2-3 zile, dar vântului vor cădea. Au fost mult mai multe și au căzut. Ce cuvânt? O să mai vină.